Salutare, bine v-am găsit la al doilea episod din Survival Team. Nu știu ce credeți voi, dar azi batem Wither-ul. Nu întrebați de unde am toate chestiile astea, nu sunt din creativ. Care e faza? Mi-am făcut o casă. Mi-am făcut o casă. Iar nenea Monster Gabi mi-a stricat-o. Bine, hai începem. Uf, așa, iar nenea Monster Gabi mi-a stricat-o. Mamă, eu am golden apple-uri. Alea chiar mi le-am luat din creativ, da, recunosc. Știu și eu. Așa, și nenea, ca să-l iertăm, domnul... Bă, dar ajutați-mă și voi să bat Wither-ul ăsta, ce naiba, îl bat singur. Ajută-mă! Ia uite și voi cu tăpâul, vino-mă jos, bărbate! Fa! Nu! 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 Fa! Am dat... Mamă! Am dat în... Mamă! Fiecare veni să mă ajutați, că am dat în pigmen. Dar ajutați-mă, că nu pot să-i dau cu arcul. Ok, și care e faza? Noi... Am și o golden. Ok, da, atunci filmez eu. Da. Mi-a dat domnul niște poțiuni, niște domne, monster ca să-l iertăm. Mi-a dat 31 de diamonduri. Păi dă-i orice! Nu fac! Fugi, să înțeleg că tu ai creativ, nu? Da, mă, da. Nu-i în serie. Deci bat... Nu-mi pasă. L-am bătut. Am luat Nether Star. L-am bătut. Nu-mi pasă, eu l-am dat. Așa, mi-a dat... Bă. Dar și tu ți-ai dat poțiuni. Oh, gata, ia-le. Dar și tu ți-ai dat poțiuni. De ce? De ce? Asta-s tot. De ce? Dar tu de ce ai creativ? Dar nu e corect. Eu l-am luat. Bine, mă. Nu-mi pasă, o să-ți fac la prank. Unde-i? Bă, dau pigmeni în mine. Dă-l. Băi, tu dăm Nether Star-ul, băiatele. Unde-i? Nu! Așa. Deci avem Nether Star-ul, bun. O să fac un beacon. Dar mai trebuie diamonduri. Ok. Da, pe altceva cum vrei să-l folosesc. Știu. Mă rog, deci, idee. Stai să vă zic, aveam o casă, Monster Gabi mi-a stricat-o cu tânături, mi-a făcut prank. Mi-a dat 31 de diamond, mi-am făcut enchant și... Cum e ce...
armură, sabia la fel și uitați ce a putut să-mi pice. Deci nu mi-am dat-o creativ, mă jur. Așa. Bă, da. Ok, și care e faza? După ce mi-a distrus-o, ce m-a ajutat și nenea Adi, domnul Adi, și mi-a dat, m-a ajutat, mi-am făcut o fortăreață, adică n-am făcut mare chestii, mi-am făcut un castel. Adi, băie. Băi, deci m-am săturat de tine, oaie. Stai aici de 5 zile. Așa, mi-am făcut. Știu foarte... Nu m-a dat la spawn. Băi, nu mai dați! Băi, vă stric ferma! Dar tu ai dat în mine. Dar de ce? Dar cum de aveți voi? Măta. Măta. Mi-a dat... Nu. Bă, dar nu mai da, nu mai da! Bă, ăștia s-a dat creativ. Dă-te, Flaviuse! Așa, așa mi-a stricat-o, m-a ajutat nenea să-mi fac și o fortăreață și acum am uitat toate alea. Termen am scris sus. Unde nu ești? Eu nu v-am pus în descriere. I-am găsit casa cuiva. Poate să mă înjurați, dar chiar nu pot să fac altceva. Mă, dar voi că ne auzeam noi încet, ce este tăr ați făcut? Adică unde ați făcut? Băi, care a dat? Te văd, Flaviuse! Snipe! Frate, nu mă joc LOL degeaba. Da, dă-te la mine dacă faci. Cine e ăsta? T-Rex, da. Hai, mai bate-mă, că... What the fuck? Cât am filmat? Nu mi-a pus cronometru. Mamă, deci dacă... Deci dacă mai știu unde mă dă, trebuia să sincronizez portalul. Uite, oaie, să-mi fac pat să mă dea acolo. În caz că mor. Băi, dar e Keep Inventory, da?
Dar mai dă-te până la mine, că îmi place să te bat. Da. Lol. Lol, stai. Deci odată dacă dai ești mort. Hai mă, dă la mine că îmi place să mă bați. E ăla care poza cu T-Rex. Da. Ce-ai dat? Stai mă că nu mai știu. Unde-s coordonatele? L-ai trolat prea mult. L-ai trolat prea mult, totuși. E și el un copil. Da. Care are casă... A, stai, am ajuns pe câmpialul ăsta. Lo. Mă, stai să-i fug și eu ceva din chesturi. Nu, stai mă că eu filmez. Mamă. Să înțeleg că mi-am pierdut castelul? Aol. Bă, stai că am murit. Era să mor. Îmi caut coordonatele.
Cum? Cumpărăți unul nou. Deci trebuie să-mi sincronizez portalul, clar. Mi-am găsit castelul! E pe hard! Mamă, că ai niște obsidian. Dă-și tu tâpâ la mine, please. Adi. Adi, dă-și lui tâpâ să-mi dea și mie obsidian. Băgați-l mă în confă pe Adi. Atunci vino la coordonatele astea. Deci, 532, 63 cu 102. Da, e lag în Nether, nu glumă. L-aș sparge pe ăsta de aici din Nether. Ah, nu, nu. Auzi, poți să sparg și ăsta de la spawn? Mulțumesc. De unde aveți voi de asta? Flavius, vino cu adă! Dă, deci dacă nu dai, nu mai intri pe serverul ăsta, mă! Vino să dau ceva, ia! Nu, auzi, îți dau ceva, da? Păstrează-l tu și mi-l dai. Bă, scuze, n-am vrut. Băi, cine a dat? Mamă, deci gata, PvP. Păi, cam aici închei și eu acest episod. Și eu o să dau cu sub. Nu, în T-Rex nu mai dau. Și aici închei și eu acest episod, ne mai jucăm. Am bătut Twitter-ul și cam atât. Bye, bye.